Cât de dificil este să-ți faci singur boilersurile. Salutare, prieteni pescari! În momentul de față vreau să fac o nouă tranșă de boilersuri. Vreau să rulez din nou pentru că urmează o partidă de pescuit. Și m-am gândit să vă arăt și vouă cum rulez eu boilersurile, ce ai nevoie pentru a face boilersuri, precum și procedurile pe care le urmez. Ceea ce o să rulez astăzi este boilersul Belacean, care este cunoscut de foarte mulți dintre voi deja. E bine, aici am pregătit 3 kg de mix. Tot timpul amestec și rulez cantități mai mici. Mixul l-am pregătit de ceva timp, ceea ce vă recomand și vouă, pentru că astfel ingredientele se pătrund între ele, mirosurile se combină și mixul este mult mai eficient. Pentru a-ți face boilersuri, ce ai nevoie sunt lucruri foarte mici, spun eu. În primul rând, o masă sau ceva pe care poți să rulezi sau pe care poți să lucrezi. Aici, după cum vedeți, este o mașină de măcinat carnea, care scoate cârnații foarte bine. Nu ai nevoie de pistoale sau extrudere, atâta timp cât rulezi cantități mici pentru tine. Aici este o rolă pe care ies cârnații, un vas mai mare de lucru în care poți să amesteci mixul, să faci coca, precum și masă de rulat. Aici fiecare după preferințele lui, de dimensiunile dorite, 20, 24, 16 mm sau chiar 10 mm. Eu deja, după cum am spus, am pregătit mixul. Aici am 3 kg. Aici înăuntru am pregătit și partea lichidă. Despre aceste subiecte, atât compoziția mixului, cât și a părții lichide, o să urmeze alte videoclipuri aici pe canalul de YouTube. Pentru asta te invit să te abonezi la canal și să pornești notificările pentru a fi anunțat când o să apară următorul video. Acum o să adaug treptat mixul peste partea lichidă și o să amestec toată compoziția. Ceea ce vă recomand pentru cei care sunteți la început de drum și mai ales când faci un mix nou, este să rulezi prima dată o cantitate mică, 1 kg, să vezi cum acesta se rulează și dacă totul decurge bine, apoi poți să rulezi și cantități mai mari. O cantitate de 2-3 kg de mix se poate amesteca cu mâna, nu ai nevoie de malaxoare. Am încercat și roboți de bucătărie, dar fără succes. Și asta pentru că coca are o densitate mult mai mare decât un aluat de pâine. Acum începem să amestecăm toată compoziția. Acum încet încet mai adăugăm mix. În același timp amestecăm. În momentul de față compoziția a devenit mult mai densă și de aici o să fiu nevoit să amestec cu mâna. În continuare mai adăugăm mix, în timp ce amestecăm compoziția. În momentul de față am terminat de amestecat toată compoziția, coca este gata, consistența ei este puțin mai moale, după cum puteți vedea. Acum urmează să o lăsăm aproximativ o jumătate de oră să stea, astfel încât mixul să tragă foarte bine partea lichidă. După aproximativ o jumătate de oră, coca o să devină numai bună pentru a putea fi rulată. În acest timp o să pregătesc masa de rulat și tot ce mai am nevoie pentru a putea rula boilersurile. Cam asta este toată cantitatea. O să o introduc într-o pungă. Punga am închis-o pentru ca aerul să nu poată să pătrundă în interior. O lăsăm să stea pentru aproximativ o jumătate de oră. Nu este nevoie ca ea să stea la frigider, poate să rămână și afară.
doar să fie închisă foarte bine. A trecut aproximativ o jumătate de oră, timp în care mixul a tras foarte bine partea lichidă. După cum puteți vedea, și coca are o altă consistență, este puțin mai densă. Urmează acum să rulez boilesurile. Să scot cârnați, bineînțeles, și să rulez boilesurile. O să fac boilesuri solubile, care vin doar rulate și puse la uscat. După cum v-am mai spus, pentru scos cârnați am aici o mașină de măcinat carnea, la care am atașat un con. El are dimensiunea 20 de mm, pentru că urmează să rulez boilesuri de 20 de mm. E bine, cam asta este produsul finit. Le punem în lădițe și le lăsăm la uscat. În momentul de față sunt afară, este foarte cald și pentru asta nu scot foarte mulți cârnați odată, aproximativ 1-2, ca ei să nu se usuce la suprafață, iar apoi să nu se mai ruleze foarte bine. Pentru mine este o plăcere, sincer să vă spun, să rulez boilesurile. Mă simt precum la pescuit, doar că nu sunt pe malul apei. Poate la început o să ai puțină teamă, puțină frică, că nu o să iasă totul bine, dar trebuie să ai încredere că ceea ce faci, faci bine și o să fie totul perfect. Vă recomand tuturor, vă încurajez să faceți acest lucru, să vă rulați singur boilesurile, pentru că sunt numai avantaje. Am terminat de rulat toată compoziția. Acestea sunt bilele care mi-au ieșit din aproximativ 3 kg de mix. Sunt 3 lădițe aproape. Urmează să le pun la uscat. Pentru uscat am aici improvizat un cărucior care are rafturi pe care pun lădițele. Uscați-le cât mai natural, nu le uscați forțat, nu le țineți în soare pentru a se usca. Lăsați-le în lădițe, eu le păstrez și peste noapte ele stau afară,
Bilele solubile se usucă în aproximativ 5-6 zile, poate 7, în funcție și de temperatura care este în afară, în exterior. Dacă vrei să vezi și alte videoclipuri interesante, aruncă o privire pe canal sau ți-am pregătit chiar aici un videoclip și ne vedem acolo. Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!